Moda ne dictează adesea viața, însă natura noastră tânjește după ceva mai profund. Călătoria mea prin lumea modei a început cu o fascinație pentru reclame și branduri, atrăgându-mă de la un simplu consumator la cineva profund conectat cu fiecare articol de îmbrăcăminte. Dar în spatele acestor țesături se ascund costuri ascunse. Majoritatea hainelor sunt produse în condiții dure, folosind procese care ne poluează planeta. Acum ne confruntăm cu un apel urgent pentru schimbare. Repararea, refolosirea și prețuirea hainelor noastre, așa cum o făceam odinioară, nu este doar o nostalgie, este o necesitate. Adoptând obiceiuri durabile, ne întoarcem la o perioadă în care hainele erau făcute să dureze, când planeta prospera alături de noi. Viitorul modei s-ar putea să se afle în meșteșugul trecutului nostru.